Bună, dragii mei, și bine v-am regăsit la o nouă rețetă. Pentru astăzi am o altă surpriză și mai bună, și anume prăjitura turtă dulce. Nu știu dacă o cunoașteți. Dacă o cunoașteți, scrieți un mesaj. Ingredientele vi le las în descrierea filmului. Și vom începe prin a carameliza 35 de grame de zahăr cu 200 de apă. Întâi punem zahărul într-o cratiță pe foc ca să se caramelizeze. Și voi amesteca până se face caramel. După ce zahărul s-a caramelizat deja, așa arată, o să pun cu mare atenție 200 de ml de apă rece peste caramel. Și las să se topească puțin caramelul. O să pun un praf de sare, amestec, am oprit focul, acum voi adăuga o linguriță mică de amoniac. Și amestec amoniacul cu apa și caramelul. Nu știu dacă ați mai văzut asemenea rețetă și dacă ați văzut, vă rog frumos să-mi scrieți în comentarii dacă ați mâncat asemenea prăjitură turtă dulce. Pentru că sunt foarte multe variante, dar așa nu am văzut. Acum va trebui să las să se răcească pentru câteva minute, după care continuăm să punem celelalte ingrediente. Eu am golit acel amestec, după cum ați văzut, într-un bol mai mare, unde voi amesteca toate celelalte. Și acum începem prin a pune zahărul. Eu am zahăr brun, dar puteți folosi și zahăr alb. Amestec zahărul. Aici am un pliculeț de zahăr vanilat. Aici am o linguriță de scorțișoară și o linguriță de condimente pentru turtă dulce. Se găsesc în comerț. Căutați că sunt. Punem și pe ele aici. Există în orice magazin condiment de turtă dulce. Nu este nicio problemă. 2 linguri de cacao. Deja arată foarte bine. 2 gălbenușuri. Albușurile le vom bate la sfârșit. Exact ca la turtă dulce. Le vom bate bezea. Amestecăm bine, bine toate ingredientele. Iar acum adaug făină. Făină, văd cât cuprinde la mine. Aici am 500 de grame de făină și să văd cât îmi intră. Punem pe rând. Pentru că nu știu exact cât îmi va intra, așa că vă spun la sfârșit. În rețetă exact cât am folosit. Încingeți cuptorul la 180 de grade Celsius. Eu am pregătit o tavă. Am tapetat cu hârtie de copt. Am umezit-o. Și în tavă voi pune compoziția noastră. Punem și un praf de sare. Și încercați rețeta. Este super rețetă. Miroase fantastic de bine de la condimente. Eu o să mai pun foarte puțină făină, o linguriță mică. Făină nu mai trebuie. Am cântărit destul de multă, dar nu este nicio problemă. Facem să fie foarte bine. O să vedeți cum îmi iasă mie. Făina trebuie să fie cernută dinainte.
Și aceasta este compoziția mea. Așa arată. Acum o voi goli în tava noastră. Și o voi ține la cuptor. O să vă spun cât a stat la mine, exact. Temperatură sus și jos. Și acum o golesc în tavă. Acum nivelez pe toată suprafața și o pun în cuptor până se coace bine. Amoniacul este foarte important la această rețetă și condimentele pentru turtă dulce. Acum la cuptor. Ne vedem în curând. Dragii mei, până să coace bratul nostru încă câteva minute, noi vom face bezeaua. Avem cele două albușuri, unde voi pune 5 linguri de zahăr. Foarte, foarte simplu. Prăjitura aceasta este bucuria copiilor. Cea mai bună turtă dulce. Nu există alta mai bună. Și acum vom face până se creează spumă densă, care o vom întinde peste prăjitura noastră. Amestecăm foarte bine până se îngroașă. Dragii mei, albușul s-a bătut foarte bine. Așa arată. Acum, platul s-a copt și el. Cam în jur de 30 de minute, vă scriu cât a stat la mine. Punem albușul peste blat. Și repartizez pe toată suprafața. Aceasta este turtă dulce adevărată. Prăjitură turtă dulce. Cu bezea. Neapărat. Și o voi pune la cuptor pentru câteva minute. Până se coace puțin și bezeaua noastră. Nu foarte mult. Eu am făcut în tavă mică. Dacă vreți mai mult, faceți în tavă mare, dublați cantitățile. Foarte important. Un mic model. Puteți face și cu lingura sau ceva, dacă doriți. Acum o pun la cuptor pentru câteva minute. Dragii mei, prăjitura a stat pentru 3 minute la cuptor, nu prea mult. Și așa arată. Senzațional. Să vedeți ce bună este. Acum o să tai o bucată să vedeți interiorul. Pregătiți această prăjitură și o să vedeți cât de plăcut surprinși o să fiți. Aceasta este turta dulce cea mai bună. Și o să o faceți mereu, mereu. Perfectă pentru sărbătorile de iarnă și nu numai. Și în altă perioadă din an. Este senzațional. Wow! De multe ori. Încercați cu mare încredere această senzațională prăjitură turtă dulce. Se prepară în câteva minute și se mănâncă foarte repede. În și mai puține minute. Vă mulțumesc frumos că ați fost cu mine până la finalul acestei rețete. Apăsați clopoțelul pentru a fi la curent cu tot ceea ce postez eu pe canalul meu de YouTube. Vă mulțumesc că vă plac rețetele mele atât de mult, în mare număr de oameni. Și până la următorul video, eu vă doresc toate cele bune. La revedere!